Dumnezeu se descoperă pe sine. Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece. Căci eu, în lumea mea, mă simt nemuritor și rece. Cuvântul nu poate exista decât în el însuși, pentru că Dumnezeu există în el însuși. Învățătura se lășluiește în genetica noastră. Akasha este apa și ea este lângă tine, în tine. Akasha este acasa și este în tine. Este vital să vindecăm apa. Totul este apă, în 9 forme. Din punct de vedere cuantic, apa este vid. În fizica cuantică, vidul este apă. Simplu stau de vorbă cu Mihai Eminescu. Dumnezeu nu mai are șanse. Dragi noștri prieteni, bine v-am găsit. Astăzi vreau să intrăm într-o lume, într-o dimensiune pe care până acum puțin am cercetat-o, și anume cum atingem înăuntrul nostru acele resurse interioare, acele puteri care stau uneori și dorm, fără să le cunoaștem că într-adevăr sunt în potențialul, în acea lume interioară a noastră pe care tot timpul am putea să o căutăm. Cu toții știm că absența de la noi înșine este și absența de la Dumnezeu și încercăm, pe măsura posibilităților, împreună cu Gabriela Braniște astăzi, care știm prea bine faptul că locuiește într-o lume a apusenilor magnifică, mirifică și un tărâm de poveste, pentru că în apusenii de poveste acolo există mii de resurse naturale pe care ea le-a dobândit și le-a integrat și în făptura ei, și filozofic și teoretic, dar mai ales concret și practic, din ceea ce oferă și caprele, și oile, și mestecenii, și cupru, și fierul, și alte animăluțe și plante care sunt din jur împrejurul acestui tărâm magnific. Evident, toată România este o bogăție pe care noi nu o valorificăm la maxim și am vrea astăzi să discutăm împreună cu Gabriela care sunt acele potențialități ale noastre pe care le putem căuta noi să scoatem dinăuntru nostru acele valori prin cum alegem să trăim, cum alegem să mâncăm, cum alegem să gândim, cum ne creăm conceptele, valorile și misiunea, acest drum spiritual în această existență. Gabriela, bine te-am găsit din nou și îmi pare bine că nu te văd doar online. Știu că ajungi rar pe la capitala acestei țări și e o reală bucurie să te avem aproape. Și îți mulțumesc foarte mult că ai făcut acest efort să vii de la 100 de kilometri distanță și să faci parte pentru câteva zile din acest tărâm al aglomerației urbane din București. Care este drumul pe care un om de oraș îl poate avea încât să se conecteze mai mult cu lumea naturală? Ce poate să ia el din oraș încât să ajungă să se facă bine, să se însănătoșească, să se îndrăvenească, să se vindece, și mental și spiritual, și o să o luăm treptat cu fiecare. Poate să începem cu partea mentală. Ce ar putea să absoarbă din acest cadru al vieții profesionale, al vieții agitate? Aduc povești din apusenii de poveste și într-adevăr am ajuns aici pe un purice fermecat. 99 de oca de fier sunt legate de piciorul omului, care, din păcate, nu mai are niciun dram de rațiune. De aceea drumul pe care el se va regăsi va fi drămuirea resurselor. Ce înseamnă drămuirea? Din dram în dram se face drumul, din zero ca zero, unicul zeu și unica modalitate de a percepe conceptual o realitate. Omul are nevoie să se orienteze în ceea ce reprezintă 5. Un logos izvorât din 4 observatori. Acești observatori au fost efectiv
înlănțuiți prin sistem și hăituiți prin pseudo-educație, pentru că tot ceea ce există în cardinalitate este o observare din 4 observatori, observare care ne va permite să percepem realitatea într-o cu totul nouă dimensiune. Adică să vedem din mai multe puncte de vedere fiecare moment, fiecare înțelegere, fiecare concept, gând, din 4 puncte de vedere, din 5 puncte de vedere. Nu, dimpotrivă. Cei 4 observatori scindează într-un singur punct, care este logosul 5, pentru că există un singur și unic punct de vedere și este punctul de vedere al unicului vers. Omul astăzi este în dualitate, pentru că cumva de atunci și de acolo până acum și până aici, întreaga adverbialitate s-a diferențiat în caste de înțelegere și unii au înțeles mai puțin, alții au înțeles mai mult, unii s-au autodeclarat aristocrates, alții au simțit slava care i-a păcălit în sclavie. Cumva această dualitate pe care o experimentează omul este o trială, pentru că omul are la purtător un punct de observație care este binele și un punct de observație care este răul și între acestea două, pe o linie de convergență, se află liberul arbitru, care este în esență o satană. Deci omul are 2 puncte de observare în acest concept de dualitate, care este liberul arbitru. Cumva această trială, și nu vorbesc despre trinitate, ci despre trială, a transformat slava în sclavie. Și ceilalți ai spus că s-au autoproclamat ca fiind de un alt sânge și sâmbure și dețin mai multe date, mai multe cunoștințe și informații și acces la ceva mai înalt și folosesc acele informații ca să stăpânească, ca să pună în stăpânire pe cei care aveau înainte slava și acum au devenit sclavi. Punctul de observare al omului este astăzi scindat în bine și rău, întuneric și lumină, iar în jumătatea conceptuală a acestor aberații în abstract se află liberul arbitru, care îi dă senzația Că ia decizie. că decide pentru el, dar nu este decât o toană. Care de fapt este efectul tuturor programărilor pe care și le-a însușit sau le-a primit și Este o toană care, pentru cei inițiați, reprezintă contoana, adică consoană, modul în care cuvântul se înscrie în materie. Ori noi am avut la dispoziție această știință a toanei, care a creat consoana, dar toana este o vedere, pentru că ochiul este o toană. Oricumva această tonalitate s-a resimțit poetic și ca vedere în vede. Cumva această cunoaștere a fost împărtășită, însă cei care au realizat traducerea acestei cunoașteri au strecurat o eroare au trădat. genetică de logos. Traditore, tradutore. Tradutore, traditore. Evident? Ori cumva omul are senzația, cu toată această cunoaștere la purtător, că este liber și decide pentru sine. Însă, este doar o iluzie. În 4 observatori există un singur punct de observare. Omul nu mai poate alege, pentru că alegerea, interpretată ca libertate, este sclavia. Sclavia este în această alegere. În 4 observatori, care reprezintă cardinalitatea, pentru că sunt oameni care au înțeles dimensiunea
care se găsesc și în conclava de la Vatican. Că toți cardinalii se întâlnesc și fac alegerea celui mai înalt dintre ei, care cunoaște punctele esențiale ale ființelor umane. Cardinalitatea, care provine de la ler, scindată în cler, de la ler împărat, Dumnezeu cel adevărat, ca stăpânitor peste Gondvana, ținutul gândirii, cardinalitatea cunoaște conceptul de 4 observatori care scindează în Logos 5, pentru că, în esență, cei 4 observatori sunt cei care au creat Dumnezeul și cuvântul din Dumnezeu. Cum poate omul de rând să traducă aceste tainice și misterioase lucruri pe care el le aude acum și dacă într-adevăr atenția dumneavoastră este susținută și nu vă pierdeți în alte gânduri, evident că această prețioasă informație pe care Gabriela vă împărtășește este de un alt ordin al unei alte lumi interioare pe care o puteți accesa doar dacă vă conectați cu lumea dumneavoastră interioară și cu ceea ce spune Gabriela în același timp. Regăsind o unicitate într-un unic vers și debarasându-mă de alegere, voi resimți în slavă lava și nu sclavia. Și odată cu această lavă voi obține lavra, care în esență reprezintă materia, coca universală din care Dumnezeu a creat lumea. În plamadă, ca mad, există și med, mediul ca med, icină. Oricumva, plămăditorul este cel care a presărat, a încorporat în plamadă și antidotul. Antidotul pentru el însuși. Pentru că în orice creație sălășluiește întreaga dramă, întreaga tragedie a Creatorului. Cumva, Creatorul a dorit ca propria lui creație să fie cu mult mai vindecată. De aceea el s-a separat și omul astăzi este singur pe lume. Doar din această poziție de singularitate este capabil să descopere ce există și nu există dincolo de Dumnezeu. Cum ai ajuns tu la această cunoaștere? Care au fost resursele pe care le-ai accesat și cum ai putut să o tălmăcești? Ca fiind una veridică. Prin ce sau prin cine? Omul are o singură menire, ca omenire, de a-L vindeca pe Dumnezeu. Nu este o chestiune de cunoaștere. Orice ființă umană s-a educat sau a fost educată. Orice ființă umană a citit, a studiat, a călătorit, a căutat. Noi toți suntem în această viață purtători de energie asemănătoare eremitului. Noi toți suntem căutători, indiferent de domeniul nostru de viață. Toți vrem altceva mai mult decât suntem, decât avem. Cumva, Creatorul a plamadit în geometria zămislitoare un dor. Acest dor este o dorință care caută calea. Creatorul a oferit omului, plămadei, și instrumentul pentru a păși pe calea și a creat vocalea, care este vocala. Aceasta este calea, este vocala, pentru că altfel toate aceste toane, care sunt consoane, nu ar fi țesut o ie cu adevărat dumnezeiască dacă nu ar fi fost împletite cu vocale. Tu vorbești de o tainică misiune a omului de a-și cunoaște, de a-și tălmăci propriile cuvinte și a le direcționa către
ce? În, Cum în fiecare cuvânt există materie. Nu există materie în absența și cuvântului. el își ghidează și instruiește, autoinstruiește viața pe măsura conștientizării cuvintelor pe care le folosește și cunoașterii lor? ADN-ul uman este construit din 22 de structuri sonantice. Care sunt modulate în funcție de cum vorbim și ce alegem să spunem? Și pe cele Noi pe care nu le avem auzim. capacitatea să modulăm propriul nostru ADN. ADN-ul ne modulează pe noi, pentru că noi suntem din Gondwana, adică G-O-N-D, care a devenit AND, adică acid dezoxiribonucleic, în momentul în care OND s-a împuternicit, s-a încadrat ca AND, sunt și seminții ADM, ceea ce pământul românesc atestă ca Adam Clisi, și există numeroase variațiuni a acestui acid dezoxiribonucleic, însă el este, ca vocală și consoană, cel care conduce materia. Materia și non-materia nu sunt o dualitate, sunt o bivalență. Și această transmutare, trecere de la materie la antimaterie se realizează prin intermediul cuvântului din ADN-ul uman. ADN-ul uman este compus din 22 de semne, ca o geometrie, o matematică divină numeno-numerologică, matematică care se pare că își găsește, descoperă desăvârșirea în aceste timpuri. Mai exact, care timpuri? În momentul în care s-a creat Gondwana, s-a creat ținutul gândirii. Tot ceea ce există ca materie există în prezența gândirii. A opiniilor despre materie sau a conceptelor despre ceea ce se poate plănui în viitor? Despre care fel de gânduri am putea să vorbim? Că sunt multe tipuri. Gândurile soarelui, de exemplu, sau gândurile firului de iarbă. Între soare și firul de iarbă există o comunicare ca de la marele cerebral la micul cerebral și această comunicare se realizează prin substanță gând, pe care noi o denumim atmosferă, lumină, eter, fulger, tunet. Care sunt invizibile, se văd doar în Norvegia, ca aurora boreală, sunt niște unde magnetice care fuzionează cu Pământul. Da. Un da este urmașul din NDA, adică acid dezoxiribonucleic. Dacă privești cuvântul unda, un cuvânt perfect. Noi, ca ființe humana, rostim cu rost doar perfecțiunea. Și această perfecțiune există în rostul rostuirii și în rostul rostirii. Deci unda este urmașul din acidul dezoxiribonucleic. Tu propui o misiune nouă pentru om, prin reconectarea cu cuvintele, să se întoarcă la el însuși, la materia pe care el o deține și pe care o observă și o vede că crește și îmbătrânește și după aia se duce. Și cum poate omul să folosească această învățătură, care, după cum văd, este una veche, în folosul înființării dinăuntru a lui însuși? Drumul drămuit cu dor nespus de Zalmoxis în Cogaion este drumul etern. Ființa umană lucrează cu concepte.
singura, unica logică a unei ființe umane, paradoxal, limitată în materie, este reprezentată de concepte ca infinitate, omniprezență și eternitate. Și imortalitate. Exact. Este paradoxal cum materia, ca trup, se combină cu non-materia, ca gând, concept. Cumva, ceea ce există și nu există, există și nu există doar în această bivalență. De ca și cum tot ceea ce noi denumim ca fiind un Dumnezeu nu are decât o unică manifestare: materie și non-materie. Faptul că noi le separăm, că noi le așezăm într-un mod trunchiat în științe, domenii de cercetare, este doar omul care are o dorință atât de mică, pentru că nimic nu poate fi mai mic în univers decât el însuși, pentru că nimic nu poate fi mai mic în Dumnezeu decât el însuși. Ori cumva omul și-a trasat această dorință de a fi mic cât Dumnezeu. Însă Dumnezeu l-a creat pentru a fi mare. Și a uitat acest lucru prin educația și învățătura pe care a primit-o, nu mai își cunoaște, stă cu capul plecat, naiv și programat în multe dintre funcțiile sale mentale și raționale, să nu mai gândească într-un asemenea fel. Zalmoxis Lumea nu știe a fost clar un om. cine a fost, A fost un om. ce a făcut, cum a făcut, S-a deînzeit, în ce sens. în sensul în care nu și-a mai impus o limită între atât de mică, cum este aceea de a se înzei. Observi în jurul tău oamenii. Spațiul Carpato-Danubiano-Pontic a devenit un spațiu de înzeire, o dorință aprigă, arzătoare, consumă românul din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic de a se înzei. Ori Zalmoxis a înțeles că înzeirea este doar o limită. În consecință, a ales ceea ce, într-adevăr, extrem de greu, a ales să fie om și să creeze o menire. S-a lăsat pe sine într-un fel și a ales omenia din el și, alegând această omenie, a creat o învățătură pentru o întreagă omenire. Omul care astăzi dorește să se înzeiască este un individualist, este un dezaxat, este un alienat mental. Zalmoxis s-a omenit, a murit. Și de asta a devenit omniprezent în conștiința și omniscient în conștiința românului? Pentru că învățătura sa este unică în lume. Unde se poate găsi sau cum omul o poate primi, învăța la școală, la educator, la consilieri, la tine? Care sunt mijloacele ca omul să intre în contact cu această învățătură? Există opoziții. Există opoziții pentru că oameni care se consideră sau se doresc a fi zei se așează în calea acestei înțelepciuni, care este înțelepciunea de drept a poporului român. Noi, continuatori ai atlanților și a populațiilor artilo, ca silvicultori, agricultori, vânători, Fermieri. lucrători ai pământului, noi suntem îndrituiți
cu această învățătură, pentru că învățătura se lășluiește în genetica noastră și a fost exprimată în vedele noastre, care sunt runele. Ori academicienii care au dorit înzeirea s-au opus acestei cunoașteri. S-au opus omului cu învățătură, cu educație, l-a opacizat ca omul să nu poată desprinde din genetica sa această logoșie, logosul. Și i-au inundat mintea și creierul cu diverse alte structuri educaționale pe care omul nu le poate verifica, nu știe la ce îi folosesc, că de mic se întreabă la ce îmi folosește tata, mama să învăț eu lucrurile astea. Omul are, sau copilul are o conștiință pe care cumva a rămas conectată cu ceva mai înalt din el însuși și vede că nu are ce să învețe clar de acolo, din educația instituțională. Am învățat biologie. Ori un biologos, trupul, materia, este logos. Așa cum sufletul nu este decât materie, decât plămadă. E prima oară când rostești acest cuvânt și îl aud de la tine, că până acum n-ai intrat să-l expui. Ai spus că este o plămadă și că este o materie și este inundată în aceste celule, care le deținem și avem o manifestare care arată ca un om. Plamada, această plamadă conține ama, care este sufletul. Nimic nu este separat, pentru că, în esență, bivalența nu reprezintă altceva decât o congruență, o întrepătrundere incomensurabilă, o legătură inextricabilă între două structuri care nu ar exista de sine stătătoare, ci doar în această comuniune. Electronul și atomul, Sigur, care fuzionează și se și desprind, se și iubesc și creează. omniprezența, omnipotența și omnisciența. Ai afirmat că apa are aceleași valori. Apa, Dumnezeul uitat. Ce posibilități sunt la oraș pentru oameni, în afară de peturi, care cu toții știu că au ftalați, bisfenoli, microni de plastic în acele peturi și oamenii le beau că li se face sete, se deshidratează celula, pierde sărurile și mineralele, omul trebuie să bea ceva doar ca să acopere durerea celulară. Și de fapt nu face decât să strice celulară, membrana și compoziția celulei și aceasta moare. Și cu timpul omul se desface dinăuntru. Știu că ai promovat foarte mult în diverse emisiuni pe care tu le-ai făcut valoarea și puterea și resursele apei în ființa umană. Ea poate să fie un instrument de însănătoșire? Apa este terapia viitorului, în cele 9 forme ale sale. De la ionul hadean, Terra, ca terapie prin care se însănătoșește Dumnezeu, este spațiul, timpul și atimpul în care apa se reciclează permanent. Noi consumăm aceeași apă cu care Dumnezeu a plămădit la început. Apa se reciclează în circuitul absolut, care este în esență plamada, de ca și cum noi suntem încă în mâinile lui Dumnezeu. Prin apă. Dacă o punem înăuntru pe cea bună. În mâinile lui Dumnezeu, și mâna pentru noi este un concept extrem de important, pentru că mâna este tot ce ne poate mâna în evoluție. E ca manastirea? Este E ca mana de la pomana? Mama Naster. Manastirea este Mama Naster. Mama care naște. Da. Este lăcașul de naștere în care, e adevărat, niscavai preoți cu fuste negre au intrat acolo pentru a denatura cuvântul care se creează în uter. Dar aceasta este o altă discuție. Mâna care plamadește și plamadește
conștient, continuu, este mântuitorul. Este mâna care scrie. Ori e ca și cum noi ne aflăm încă în mâinile lui Dumnezeu și încă ne plămădim. Și plămădindu-ne și Dumnezeu Plămădirea se plămădește prin noi și El. prin creația lui. Și atunci dacă suntem responsabili, dacă sunteți și suntem responsabili întru totul de această plămădire și pentru Dumnezeu și pentru noi, ce alegeri putem face? Concret, ce alegeri putem face? Este vital să vindecăm apa. Din noi și apa pe care o luăm. Apa planetei, apa plamadei. Vindecând această apă, prețuind această apă și oferindu-i apei rangul pe care l-a avut dintotdeauna. Apa este purtătoare de cuvânt. Apa este morfogenetică, cum afirmă în 2010 profesorul Marc Henry, Care a murit acum, recent, în 30 octombrie. Care a promovat foarte mult valorile și puterea înălțătoare și vindecătoare a apei. Marc Henry vorbește despre apa din piatră, Pe nimeni n-a auzit de așa ceva. apa din galaxii. Totul este apă, în 9 forme. Și noi ne vom trata și ne vom vindeca prin intermediul apei. Apa va vindeca cuvântul, iar noi vindecăm apa prin cuvântul nostru. De aceea noi vom lansa o rugăciune asupra unui pahar de apă, nu pentru ca această apă să ne aducă nouă vindecare, ci pentru ca, transmițând acest mesaj în apă, Se întoarcă înapoi la noi mesajul. să vindecăm întreaga apă planetară. Ne-a susținut această apă, ne-a hrănit pruncii. Te-ai emoționat foarte mult când ai spus asta și s-a simțit trăirea pe care ai trăit-o și ai transmis-o realizând tu însăți asta. Cât de necesară de fapt și cât de vitală practic sau divin vitală este această prețioasă informație pe care tu ai plămădit-o. Sunt creator de poezie inspirată, ceea ce în școala iluminării se numește mutant. Eu sunt un mutant, din perspectiva în care eu lucrez direct din punctul zero, pentru care am la dispoziție și ținutul apelor, care este emoția. Însă emoția este apă. Și pe măsură ce noi vom curăța această apă, vom avea acces la conștiință, care este apă sub formă de vid. Emoția este momentul în care eu comunic în vid. Eu nu mă refer la emoțiile pe care terapeuții le tratează în România cu diferite tehnici orientale sau din alte culturi. Eu vorbesc despre emoție ca fiind un canal de comunicare, ca channeler, adică un canal din ler, adică din ler împărat, Dumnezeu cel adevărat, așa cum istorisește povestea Atlantidei. Și ai căutat foarte mult în spatele istoriei nepromovate și nespuse în media și în educația instituțională. Nu am căutat. Ai primit. Da, am fost căutată. Ai fost căutată și care este, intuitiv vorbind... Noi toți suntem căutați. Și noi refuzăm să primim. Da, sau nu suntem Atenți. acasă. Acasă, în noi înșine, ca să vedem ce am primit. Și nici cum să folosim că n-am văzut la ceilalți și o să ne considerăm noi pe noi înșine, dacă n-am văzut la ceilalți, ca fiind ciudați. Akasha este apa și ea este lângă tine, în tine. Akasha este apa din
irisul celuilalt. Nu ai nevoie de tehnici, nu trebuie să mergi nicăieri. Akasha este acasă și este în tine. Raportez foarte mult învățăturile pe care le-ai primit și le-ai tălmăcit, toate la limba română. Și ai intrat foarte atent în a scoate din cuvinte esența, explicând dinăuntru cuvântului cuvântul, nu prin alte cuvinte cuvântul, ceea ce este o manieră complet nouă pentru această existență planetară pe care noi o vedem, că foarte mulți academicieni și profesori de diferite științe, în litere chiar, caută să explice prin alte cuvinte un sens etimologic al unui cuvânt. Cuvântul nu poate exista decât în el însuși, pentru că Dumnezeu există în el însuși. Tot ceea ce reprezintă astăzi fizică cuantică și mecanică cuantică începe cu povestea vidului. Pentru că oriunde se mișca punctul 0, se mișca în el însuși și oriunde se mișca era în același punct. Ori în momentul în care s-a creat Gondwana, s-a creat momentul în care punctul 0 s-a contemplat pe sine. De aceea vorbim despre Gondwana ca ținut de dublă viitură. Ce înseamnă mai exact? Bivalența. Între am chef, n-am chef, e bine, e rău, e alb, e negru? Nu, aici este psihoza. Bivalența reprezintă punctul 0, vidul care se mișcă în el însuși. Mișcând cuvântul în el însuși și explicitându-l prin el însuși, noi avem acces la vid. Din punct de vedere cuantic, apa este vid. În fizica cuantică, vidul este apă. Simt că stau de vorbă cu Mihai Eminescu. Tu ești 99,1% molecule de apă. Dar din punct de vedere cuantic, apa este vid. Consecință, tu ești 99,1% vid. Deși în fața mea este Gabriela Braniște. În consecință, tu ești și materie și non-materie în același timp și aceasta este enigma pe care Dumnezeu dorește să o elucideze. În creație, prin creație, Dumnezeu se descoperă pe sine. Trăind în cercul vostru strâmt, norocul vă petrece. Căci eu, în lumea mea, mă simt nemuritor și rece. Dumnezeu te vrea singur, pentru că El este singularitate. Cumva, în această înțelegere care este simplistă, pentru că ceea ce discutăm noi aici este de o mare simplitate. Este complicat și devine complicat pentru că omul a fost implementat cu o educație. Însă pentru un om simplu care nu a fost educat, discuția noastră este ca un râu. Păi și inoculările pe care le-a primit nu-i stau în cale înțelegerea acestor lucruri. Cum le poate debarasa, scoate, se arunce la gunoi? Seneca spunea: homines dum docent discunt. Oamenii învață învățând pe alții. Cumva, noi sădim în celălalt cuvântul. Îl însămânțăm și ne-l însămânțăm și nouă rostindu-l. Cumva este o însămânțare. Fiecare dintre noi însămânțează în celălalt, în apa celuilalt și apa va memora. Cumva această apă, care sunt eu, care ești tu, care suntem noi, suntem deopotrivă. Toată această memorie nu reprezintă altceva decât dovada că Dumnezeu se caută pe sine. Altfel, la ce bun ar memora?
Și noi îl ajutăm regăsindu-ne pe noi, pe el. Dumnezeu nu mai are șanse. Să-i dăm, că altă misiune n-avem mai prețioasă. Întotdeauna părintele se va priva pe el și va hrăni pruncul său. Dumnezeu nu mai poate crea ceva la fel de măreț ca ființa umană. De aceea, cumva, ne vom întoarce privirea către viitor, pentru că, privind înapoi la Dumnezeu, ne vom transforma în piatră și vom reveni la pientra. Oricumva, această epocă noi am depășit-o. Suntem în acest drum evolutiv, în acest proces evolutiv ca urmași și singura noastră preocupare nu este un Dumnezeu care nu s-a înțeles pe sine, ci urmașul care este dovada că a existat un Dumnezeu care nu s-a înțeles pe sine. Ori privind dincolo, pentru că noi venim de dincolo și ajungem dincolo, prin atunci, de la verbul tun, care, de exemplu, pentru neamț înseamnă simplu, concret, curent, a face. Pentru noi înseamnă tunet, ori cumva pentru noi reprezintă o dimensiune, pentru că noi suntem jos și ceea ce nu putem explica este sus. Însă trebuie să știi că în fiecare strat atmosferic, care este constituit din forme ale apei, există câte o limbă, cum este Etrusca, în Etruria, un ținut îndepărtat deasupra norilor, cum este limba Danai. Ori toată această învățătură a fost păstrată de neamurile trace, dace, prin citirea etimologică Getusa, pentru că Acia, Tracia, a trasat o axă, s-a dat de la Tracia, Acia, un dat ca Dacia și s-a trasat o axă. Aceste axe, ca axis mundi, au etimologos, cuvântul ca dumirire și cod neurolingvistic, getusa, citirea getia. Getarum, getiorum, noi suntem getitori din agarte. Suntem ca cetitori de acid dezoxiribonucleic din diatra și tot ce ne-a rămas este țăranul și vatra. Am ajuns să caut mai multe la tine pe canalul de YouTube, unde puteți să vă abonați pe Apostolii de Poveste. Gabriela Braniște face niște emisiuni și niște poezii mai nou pe care le-a publicat din adâncurile unei înțelegeri care nu sunt prea ușor de tălmăcit, decât dacă acea compoziție din care sunteți sau suntem compuși se aliniază la legile simple. Dacă în continuare aveți sau avem straturi adipoase formate din toxine alimentare comerciale, mă tem că această înțelegere este practic de neatins. Nu se poate ajunge la ea dacă vrem să intrăm într-o lume sau într-o dimensiune mai nouă, cum Gabriela ne propune. Direcția pe care am avea-o noi este să scăpăm de aceste părți intruzive și invazive din corpul nostru Și să vindecăm apa care suntem. Și să vindecăm apa care suntem, până când începem să atragem și să înțelegem ceea ce vorbești tu, Gabriela, și ceea ce este de fapt ascuns în legile eterne și pe care unii ca și tine le vorbesc și codat o fac, pentru că e nevoie să diferențiem păturile și straturile sociale, că inițierea nu se dă decât la cei care fac eforturi, să lucreze cu ei înșiși mai întâi și după aia să poată să transmită din generație în generație, pe cale maternă sau paternă, lucrurile esențiale. Din păcate,
Io, Mircea Voievod și Domn. Acest Io, care reprezenta Inridi Otia, înălțarea prin biser, ca eter, s-a denaturat. Și din Inridi Otia s-a făcut Otia, ca preoția, unica hoție. Pentru că Să nu-ți faci mulți dușmani în afirmația asta. la început a fost cuvântul și cuvântul era Dumnezeu. Ori manipularea, degenerarea, nu reprezintă altceva decât un cuvânt căruia i s-au atribuit înțelesuri pe care el nu le deținea. Un exemplu, noi suntem romin. Suntem romin pentru că suntem min-eri. Pentru că la baza biologiei umane, piatra de temelie a biologiei umane este min-ereul. Noi suntem căutători de lumin. Aceasta este mintea ce ne-a rămas și Dați înapoi ca să vedeți de 2 sau de 3 ori. aceasta este chimia de înțelegere. Care face legătură cu lumea eterului și lumea eternă. Cumva cuvântul a fost logocizat, a fost ucis. Am pierdut sensul lui. De aceea, eroarea de limbaj ne conduce, evident, către boli autoimune, degenerative, pentru că, în esență, ceea ce s-a îmbolnăvit în om este cuvântul. Dar el nu vede asta și nu are capacitatea să-și dea seama că prin cuvintele rostite de-a lungul vieții, adunându-se, cumulându-se într-un tot din el însuși, și-a accentuat sau și-a cauzat foarte multe distrugeri în masă din elementele sale. Romin, min-eral, min-une, transformată în minciună. De aceea noi am transformat apa morfogenetică, pentru că tot ceea ce reprezintă apă este hidrogen 3, oxigen 2, am transformat această apă morfogenetică într-o mortăciune. De unde iau oamenii această apă? Hidrogen 3 molecule de hidrogen și 2 de oxigen? Că nu ne este prezentat în știința actuală ca fiind de fapt o apă hrănitoare. Nu cunoaștem, nu avem datele disponibile. Constructul în care noi trăim este viu. Pietrele vorbesc. Și tot ceea ce este organic este constituit din apă sub formă de hidrogen 3, oxigen 2. Apa intracelulară din care se compune ființa umană este hidrogen 3, oxigen 2. Cu siguranță, hidrogen 2, oxigen nu este formula apei, pentru că ea nu reflectă capacitățile extraordinare ale acestei omniprezențe, ale acestei omnisciențe, care este apa. Cercetările sunt evidențiate în 1920. Prima înțelegere a apărut în 1600. Există referințe pe care oamenii le pot căuta și ei? Evident. Și pe cine să caute? Pascal Montré, Jacques Benveniste, Gerald Pollack, Marc Henry, Jacques Collin. Sunt doar câteva nume. Care au studiat toate elementele și efectele folosirii unei astfel de ape pe care ei o luau de unde și cum o făceau. Există apă în 9 forme. Noi ne hrănim, fiind computere cuantice, cum spunea Moșonul,
cu cristal lichid, dar și solid. Apa există în 9 forme și cea de-a 9-a formă a apei este conștiința. Însă ea nu ar exista dacă nu există celelalte 9 forme, pentru că vorbim despre 0 și 9. Totul este de la 0 la 9. Cifra 10 este o altă tablă. Conștiința se creează din cele 9 forme ale apei. Tot ceea ce vezi în jurul tău și se definește ca vedere, de altfel cunoaștere explicitată și expusă în neamul devașilor. Pentru că noi avem devele noastre, ei au vedele lor și noi avem deva noastră, ca neamul devașilor, cei mai longevivi oameni. De aceea vorbește Zalmoxis despre știința Cogaionului, știință constituită din 2 elemente, apă și metal. Această apă, în 9 forme, creează conștiința pe care noi am denumit-o Dumnezeu. Oamenii sunt obișnuiți cu apa alcalină. Ei cunosc de fapt că cu cât mai mare este potențialul de hidrogen din pH-ul din apă, cu atât mai mult îi servește, pentru că știe că celulele tumorale, maligne sau benigne, nu trăiesc în mediul acid și în apa alcalină sunt distruse. Și cam asta este cunoașterea care pune ca o pătură sens asupra folosirii apei. Apa nu se poate separa de sare. Apa este cristal lichid și sarea este cristal solid. Însă sarea este o formă a apei, așa cum metalul este o formă a apei, așa cum grăsimea este o formă a apei. Așa cum laptele este o formă a apei. Laptele este apă proteică. Laptele este din calea lactee elementul primordial în care cele două potențiale crește viața. Exact, cele 2 potențiale care niciodată nu se pot uni, adică apa și grăsimea, s-au unit. Și s-au unit cu un singur scop, pentru a oferi suport și hrană harică unui prunc. Mi-aduc aminte la 1960, când Ceaușescu a adus foarte mult, sau 70, când a adus Ceaușescu 600.000 de țărani de la sate la București să facă celebra Casa Poporului și timp de mulți ani de zile i-a pus în aceste, cum spui tu, cutii pe verticală sau blocuri și le-a scos, evident, grăsimea din lapte și oamenii trebuiau să cumpere lapte, că stau la coadă la lapte și la pâine și laptele acela pe care îl luau era degresat. Și țăranii întrebau, dar unde e grăsimea din lapte? Că noi cu aia am crescut și cu aia aveam putere, noi cu acest lapte nu mai putem munci. Și dându-le efectiv niște hârtii care le-a dat valoare sau bani, a reușit să construiască Casa Poporului, dărâmând foarte multe lăcașuri de cult de acolo și făcând de fapt societatea bucureșteană. Fără grăsimea din lapte, dar muncindu-i și efectiv în timp chinuindu-i pe oameni cu un sens al acestei maestoase case care nu lucrează decât 15% din ea și restul stă goală. Grăsimea este grația divină, pentru că primele forme de viață, care susțin atât materia cât și non-materia, s-a creat din acizii aminați. Și acizii de caprici, de la capră, acidul capric. Acidii aminați sunt transpuși într-o dogmă încărcată de eroare. Acizii aminați sunt aminul din biserică. Aminul este minereul. Este codul neurolingvistic metalic ca forma apei din care s-a creat grăsimea. Prin această urzeală și năvădeală s-a creat viața. Deci cumva rominul, aminul, minereul, minunea și minciuna, acizii aminați și lumina creează o urzeală. Pentru că acesta este ia, din mater ia. Cumva rominul este îndrituit genetic să decripteze
misterul pe care dogma îl numește Dumnezeu cu ajutorul codului neurolingvistic, pentru că el este plamadit din latina. Nu știm că latina este o limbă, dar nu, latina este tina, este plamada. Plamada din care noi am fost creați conține și codul neurolingvistic. E ca și cum Creatorul a pus în această cocă universală de unică vers și capacitatea ca, la momentul potrivit, această cocă să-l creeze din nou. Și să fie un sistem recurent de folosință a legilor eterne, fără oprire. Evoluție. Evoluția este o evă, însă ea a fost prezentată diferit. Noi am înțeles Eva ca evoluție de dat în deva și este singura modalitate prin care evoluționar eonii s-au succedat. Indiferent că place sau nu place cuiva, Eva este o evoluție, o devă, și ea reprezintă modul în care omul a calculat, a reprezentat și a decriptat timpul. Eva este un concept așezat într-o legendă, însă cumva întorcându-ne la blaga ca să ne învlăguim de la blagă în belagines, pentru că fiecare geniu, fiecare mântuitor venit să vindece Dumnezeul poporului român a venit fiind creator de cuvânt. Ori blaga scrie: șarpele a șoptit femeii Evei ceva la ureche, că nici măcar Dumnezeu n-a auzit. E ca și cum Dumnezeu oferind libertate creației, s-a încărcat de speranța că această creație, la momentul potrivit, îl va salva, salvându-se pe ea însăși. Și noi ce facem? De fapt, mergem la magazine și le luăm de acolo produsele pe care ne le prezintă cu culori, ambalaje și mirosuri și parfumuri și arome și glutamați și toxine Pentru că suntem ucigași de copii. și ucigași de omniprezentul, omnipotentul și omniscientul. Ucigași de ape, ucigași de natură. Suntem ucigași de Dumnezeu. Dumnezeu și-a pus speranța în noi. De fapt, El a pus speranța în noi, nu noi în Dumnezeu. La noi este o ipocrizie, este o mediocritate, această cerșală permanentă. Dar Dumnezeu a dat datul să fie dat. Și avem Ne-a dat dota, cumva. Iar noi, nevalorificând această dotă, ne-am îndatorat. Noi am creat caste prin trauma masculinului și am pășit ca masculi singuri în altar, însă acest altar nu reprezintă altceva decât pântecul de născătoare. Altarul este al femeii. Și acolo unde masculul în altar citește din cărți care nu sunt la îndemâna oricui, acolo masculul preia acest rol al femeii de o manieră dramatică, fantasmagorică, teatrală. El e dramaturg.
în altar și cumva neînțelegând misterul sarcinii biologice, misterul prin care femeia adăpostește și hrănește din pântecul său cuvântul ce va să vină. Pentru că, în esență, femeia naște un nou cod de limbaj, care este pruncul. Și masculul. Masculul, energia masculină nu înțelege cum este posibil un asemenea E o incapacitate biologică mister, pentru noi. fapt pentru care el va profeți acolo. El va face Ce el n-a făcut, de fapt. ceva ce el nu poate. Se va ascunde acolo și va spune celorlalți că el este în conexiune directă cu Dumnezeu, dar Dumnezeu deja se plămădește în pântecul femeii. Nu mai este acolo unde masculul îl caută. Dumnezeu deja doarme în pântecul femeii pentru a se naște într-un prunc. Unde caută masculii Dumnezeul. Unde îl caută? Unde îl caută nu este. Oricumva Dumnezeu, pentru a se proteja pe sine, nu avea decât un singur loc. Cu adevărat sacru, cu adevărat majestuos, cu adevărat pe măsura capacităților sale, și acest pântec era pântecul de născătoare, unicul loc în care Dumnezeu se putea apăra de propria lui creație. Cumva, poporul român, ca dotă, deține întreaga învățătură. Și ceea ce eu rostuiesc prin rostire nu reprezintă altceva decât masa de conștiință, cuvânt, capacitatea, cuvânt pe care întregul popor o deține. Eu nu sunt o individualitate. Eu exprim nivelul de conștiință cel mai înalt al poporului român. Ai oferit astăzi o inițiere pentru profani, că până la urmă ai dat foarte multe din această lumină pe care tu ai strâns-o și în această trăire pe care tu ai însușit-o, ți-ai însușit-o, și pe cei pe care i-a atins cuvântul tău pe semne că vor face schimbările de dispoziție interioară și de căutare interioară, încât aceste lucruri să poată să fie însămânțate coerent și să se unească cu marele tot al eternității. Și dacă au fost momente în care probabil ați pierdut firul acestor evenimente pe care Gabriela vi l-a spus, evident, cu un sens al codificării, pentru că fiecare în el însuși descoperă prin propriul cuvânt înțelesul, nu prin explicațiile Gabrielei sau ale altcuiva, ci prin i-a oferit un ajutor, însă mai departe rămâne ca tu să-ți descoperi înăuntrul tău sensul cuvântului tău pe care tu l-ai cu ajutorul ei sau altora. Așa că, dragii mei și prieteni, dragii noștri prieteni, apusenii de poveste au un scop pentru această Românie, și în cazul în care vă doriți să experimentați și din când în când viața simplă, viața lângă natură, în sânul naturii, acolo aveți șansa, și nu doar acolo, în foarte multe locuri unde sunt oameni simpli, oameni care au cunoașterea esențială, fără prea multe flori și miresme, să testați, să verificați, să vă însușiți elementele sacre, mineralele, sărurile și conștiința în relație cu ce face natura. Ce face natura este cel mai elocvent și cel mai tainic și cel mai puternic exemplu al ființei umane, și prin Gabriela Breanește, care stă și mulge și caprele dimineața, cum de altfel am și văzut-o, am văzut cât de multă putere a strâns în ea însăși, studiind cu cartea în brațe când pleca cu caprele. Ei bine, e o tainică și știință veche pe care o făceau și ciobanii noștri adevărați când plecau cu acea blană cu o greutate cam de 30-40 de kilograme, aveau o haină din aia și plecau cu o desagă în spate și câteva săptămâni nu mai vedea nimeni. Plecau în transhumanță, se întorceau cu ceva noțiuni și știință pe care după aia o aplicau pentru ființele umane, cât și pentru natură, cât și pentru oile sau caprele lor. Gabriela, îți mulțumim foarte mult pentru acest demers al inițierii românului de rând și românului care
vrea accesul la o etapă superioară, la o treaptă superioară pe ierarhia virtuților, Românul a avut accesul pe un picior de plai, pe o gură de rai. Românul s-a născut. Accesul a fost în picior, pentru că în picior există io, înălțarea prin biserică. Este stâlpul prin care umanitatea se leagă de cer, umanitatea din spațiul Carpato-Danubiano-Pontic se leagă de cer. Acesta este piciorul. În esență este talpa lui Dumnezeu, pentru că prima dată Dumnezeu a coborât pe pământ, aici, în spațiul Carpato-Danubiano-Pontic, eveniment atestat, runat și descoperit de geniul Grigore Albu Gral în peștera Ialomicioarei, 5041 înainte de Hristos. ai făcut o afirmație pe care puțini oameni o recunosc ca fiind veritică. Eu însumi am știința ei. Acum mă gândesc cum putem să ne servim de această oportunitate pe care am avut-o, cum ai spus tu, că a trăit-o poporul român și a primit-o ca un dar pe care alte popoare, cum am fost în foarte multe locuri din lume, nu trăiesc cu aceeași esență, trăirea îndumnezeirii pe care ei o au. Nu o recunosc în ei înșiși și tot timpul o caut în afara lor și în alte medii de religie sau educaționale. Vreau să știi că sunt foarte recunoscător pentru această inițiere oferită astăzi, Mulțumesc pentru și eu. ceea ce tu ai oferit și mai departe propunerea pe care o am este să împarți din produsele tale sacre pe care le știu că le faci și cu mâna ta, împreună cu mama ta și cu oameni care sunt ție foarte dragi, să le dai la oameni și cosmetice, și tincturi, și apă, și natură, și hrană, pentru că știi foarte multe lucruri în acest segment. În fiecare vară, Gabriela Branește face mai multe tabere oferite pentru cei care sunt într-adevăr pregătiți să treacă la un nivel experiențial superior și acolo în Apusenie se vor întâmpla aceste lucruri. Iar dacă nu vă vine să credeți că într-adevăr există potențial în dumneavoastră să vă orientați propriul destin divin pe mâinile pe care le dețineți, muncind cu ele și călcând cu picioarele pe pământul sacru, atunci poate că nu este demnitate să fiți pe acest canal urmărind oameni care au într-adevăr potențialul sacru pe care ea îl are. Așadar, Gabriela, îți mulțumim pentru această dăruire, pentru această inițiere și mai departe să știi că ai binecuvântarea multor oameni care te susțin și îți propun să continui mai departe cu această sfântă muncă. Mulțumesc! Mulțumim, dragi prieteni, la revedere!